Salutare lume, oameni buni! Salutare lume, oameni buni! Nu mai spune tu jocuri. Bine, am înțeles. O să fac o sănărire, dar nu știu ce am să iese tot. Prima dată facem un perete. Înțeles? Perete. Bine. Să văd o dată. Cred că o să fie două blocuri. Acolo să punem un buton. Aici. Un bloc distanță de ușă. Pentru că o să se deschidă ușa. Și o să punem de acolo. Și de unde ați pus butonul, o să puneți piatra. Chiar aici, da? De acolo puneți piatra roșie. Am tare de muzica asta, cred că de acolo. Ce cauți acolo? Aoleu, era un... Ce cauți? Să punem de aici. Și încă două în jos. Și... cred că asta e. Și numărați de 16 ori. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Nu știe viața acolo. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Cred că n-am numărat bine. Deci am luat... Așa. N-am numărat de bine. 1, Mâine e reușit ce bine. 1. Oh, Doamne. Așa. Numai cu grijă. După ce... Noi doi papați suntem cu vietă 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Și după ce ați numărat acolo de 16 ori, mai trageți încă... De unde știi? Da, zici m-a venit. Trageți de 2 ori, încă 2 ori restul, nu? După ce luați o torță roșie și puneți aici. Aici puneți iarăși restul. Care-i păcat? Și aici Care-i iarăși păcat așa. aici? Cred că de aici, deși cred că spun, de aici facem așa, facem așa și iarăși punem 2 blocuri. Am zis, iarăși punem 2 blocuri. Și Puțoi. aici punem o bucată de Asta-i restul. puțoi. După aceea punem aici restul. După aceea iarăși așa. Puneți de 2 ori, încă 2 ori restul. Adică pietra roșie. Așa, și aici o numărați de 12 ori. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12. Am luat ce am văzut. Cântecelul ăla.
Nu mai îți rupi ce e mătușa și ce e pupa. Pe doamna de la filmare. Mai din viață, nu mai bine. Stai să dau puțin mai tare să auziți voi. Doamna Max, să auziți. Hai. Da! Uite în bucătăria de unde e. Nu e bine. Dani! Ne-mi-a bere! Da! Și țigările, nu știu unde mi-am pus țigările, adu țigările. Tata! Ce? Uite ai pe masă acolo. Auziți și voi? Tata, mi-e de cătărie, pot să bea Da, bere? că câteodată mai se încurcă de la sunetele. Da, ajutat așa, că puțin foarte mare. A, da, să înțelegeți și voi. Apăsăm pe F1 și vă las câteva secunde sau să dați pauză la video să luați după aia. Sau să o rețineți. Da. Să o rețineți. Să rețineți. Stăm așa câteva minute, nu, secunde, 10 secunde. Să o rețineți foarte bine, sau 5 secunde să stăm. Sau dați pauză la video să o copiați. Să vă explic. Ia, acum o să vă explic. 3 piatre roșii. Nu, 3 blocuri de piatră. După aceea, pe piatra aia, puneți 3 reste și puneți un buton. Să fie, când puneți piatra, să fie în dreptul butonului. 3 prafuri de piatră roșie înseamnă. Și aici puneți 2. După aceea, puneți de asta bloc muzical și numărați 16. După aceea, veniți aici de la început și puneți 2. Da, uitați 2, să intră încet. După aceea puneți o torță roșie. După aceea iar și torță roșie să nu mai ardă. Da, așa. După aceea iarăși 2. Aici iarăși asta. O torță. După aceea același lucru. Să puneți iarăși. Și să puneți câte 2 piatră. Câte 2 pietre. Și după aceea aici tot 2. După aceea, aici, puneți iarăși un bloc muzical. Așa aici numărați de 12. Lag. Da. Și să faceți uși mai ales. Când vine cineva, Și ai voi da, iarăși. O dăm puțin mai tare să auziți. Când vine cineva la voi, face din vine aici, apasă și cea dinăuntru intră. Și cea dinăuntru mă deschide. Bună ziua, ce mai face vecinul? Sau prietenii sau ceva. Bere, da! Ați că nu eu, bere. Taci, să filmez. Da, bere. Cam așa se face scenăria. Ce, domn? Sau doamne, tu. Cam așa se face. Asta e numărul 1 din construirea mea. O să pun acolo numărul 1. O să mai vin cu mai multe idei de asta, de ale mele. Bea bere. De ale mele. Puteți să mai faceți puțin mai scurtă, să nu meargă până în București, bă. Eu te lăsei, bea bere. Taci! Eu te copii. Cam așa se face scurcitul nostru. Pa! Și, da, dacă v-a plăcut acest video, dați like, subscribe, dați like. Asta a fost de toate bani. dați, nu e asta, dați like, vă abonați la canalul meu, dați, Da.
Ciao!